Uitați ce a luat cam povești. 9 martie, mucenicii, 8 la rând sunt toți voinicii. Vă salut, prietenii mei gurmanți. Astăzi o să pregătim rețeta de mucenici moldovenești cu nucă și cu miere. Haideți să vedeți cum îi pregătesc eu la mine acasă. Vă prezint rețeta pas cu pas pentru începători. Dacă n-ați făcut niciodată mucenici, astăzi vedeți pas cu pas cum să-i faceți de la A la Z și o să scoateți o rețetă excelentă de mucenici moldovenești. Vă prezint ingrediente. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie. Astăzi o să facem un aluat foarte simplu. Foarte simplu. Făină. Am pregătit 550 de grame de făină. O făină bună, o făină pentru cozonac. Eu folosesc aceeași făină ca la rețeta de poale în brâu. Deși putem să fac același aluat, astăzi îl fac diferit. Aici am 50 de grame de unt topit. Topit, dar răcit. Trebuie să fie rece. Zahăr, eu folosesc doar 2 linguri. Sunt aproximativ 35 de grame de zahăr. Nu avem nevoie de mult zahăr, deoarece dacă îi face și sirop, și miere și de toate, zahăr să nu exagerăm. Lapte, am 300 de mililitri de lapte călduți la 35 de grade. Apoi, sare, o linguriță, sunt aproximativ 5 grame. Coaja de la o lămâie rasă, jumătate, aproximativ o linguriță de esență de rom pentru aromă. Drojdie. Am un cubuleț de drojdie proaspătă. Sunt 25 de grame. Dacă vreți să folosiți drojdie uscată, și aici o să vă învăț că mereu vă răspund în comentarii, împărțiți gramele de drojdie proaspătă la 3 plus 1. Deci dacă am 25, aici puneți 8-9 grame. Da? Deci gramele de drojdie proaspătă împărțite la 3, atâta drojdie uscată trebuie să folosiți. Eu mereu fac 3 plus 1. Împărțit la 3 plus 1. O să folosesc un ou, un plic de zahăr vanilinat și atât pentru aluat. Bun, lăsăm aluatul la o parte. La sfârșit avem nevoie de miere, să-i ungem cu miere pe deasupra și de nucă pisată. Eu cu atâta aș prezenta mucenicii mei. Dacă vreți să-i faceți sirop, o să vă arăt și siropul. Eu am pregătit și cu sirop și fără sirop și copiii mei au stat fără sirop că ne plac mai mult așa. Dar eu vă arăt. La un pahar de apă, paharul meu are 200 de mililitri, dacă vreți să faceți mai mare, orice cantitate, una de zahăr, una de apă. Deși poți să pui una jumătate de apă. Deci un pahar jumate de apă, unul de zahăr. O să fac și siropul să vi-l arăt. Punem puțină coajă de lămâie, ceva și facem frumos. Haideți să-l frământăm aluatul. Astăzi o să-l frământăm la mână. Cum am spus, este un aluat foarte simplu. Fac maiaua cum vreți. Pun prima oară lichidele. Pun laptele. Așa, prima dată să dizolvăm drojdia. Pun și zahărul. Aici să se dizolve un pic. Iau o lingură. Le amestec. Îi adăugăm și oul. Foarte frumos. Le amestecăm. Eu îi adaug și untul topit aici. Totodată. Așa. Le amestec bine. Și acum îi zdrobim drojdia. Așa. Perfect. Avem drojdie, avem tot. Și ce o să-i pun? O să-i pun puțină făină. Să iau o lingură așa de făină. Ca să putem să activăm drojdia. Să formăm maiaua. Și le lăsăm aici aproximativ 10 minute să formăm maiaua, să activeze bine drojdia. Au trecut aproximativ 10 minute. Haideți să vedeți. Eu astăzi am pus aici maiaua așa. Dar voi puteți să puneți cum fac mereu. Faceți o gaură în mijloc cu laptele, o lăsați puțin să activeze. Acum, să vedeți cât de simplu este acest aluat. Adăugând toate celelalte ingrediente, să nu uităm. Adaug coaja de lămâie și esența de rom. Sarea nu adaug aici direct. Le amestec puțin. Le amestec, vedeți, s-a format deja mai eu. Și eu îi adaug făina. Eu o să adaug făina aproape toată, pentru că știu cantitățile, în cazul meu. Dacă nu știți exact câtă făină intră, adăugați făina încet, încet, da? Sarea, să nu uităm, adăugăm și sarea. Îi mai punem, vedeți, eu am făina aici pregătită mereu, câte puțin. Tapetăm bancul nostru de lucru. Și acum, prietenii mei gurmanzi, cu mâinile bine spălate, mai punem puțină făină pe aici, așa să începe și începem să-l frământăm. Așa, cum făceau bunicii noștri pe vremuri. Tapetați masa câte puțin. Chiar dacă se dezlipește, el se dezlipește singur. Nu este un aluat pretențios, este un aluat asemănător cu cel de la cozonac. Ați văzut rețeta de cozonac fără frământare. Cei care ați provat-o și mi-ați spus că v-ați bucurat de un cozonac incredibil. Mă bucur. Acest aluat este foarte asemănător, nu are nevoie de multă frământare și o să scoatem un rezultat foarte bun. Gata.
Ați văzut? Cât 5 minute, nici 5 minute n-a durat. Este de ajuns. Nu are nevoie de mai multă frământare. Aici, ca să mă vedeți, punem tot făină. Acum punem puțină făină aici pe fund. Iau aluatul meu, îl pun aici. Tapetăm cu făină pe deasupra. Îl acopăr, eu mă spăl pe mâini, de fiecare dată când mă spăl pe mâini, voi dați un like, vă abonați la Sevi Acasă, prietenii mei gurmanzi, dacă sunteți noi. Și continuăm, îl lăsăm la dospit, îl lăsăm la dospit între 45 de minute și o oră. Până ce a luat ăsta la dospit, haideți să pregătim siropul, după cum v-am spus. Paharul meu măsoară 200 de ml. Și o să pun un pahar de apă, un pahar și uitați, un pahar jumătate aproximativ. Nu facem siropul nici apă chioară, nici prea tare. Un pahar jumătate de apă. Și la aceeași cantitate de apă punem una de zahăr. Amestec aici și o să vă spun ce o să mai folosesc eu. Lăsați-l să se încălzească și să se dizolve. Eu aici am ras puțină coajă de lămâie. Am tăiat-o. O punem așa. Când începe să fiarbă, îi adăugăm puțină coajă de lămâie, dacă vreți să portocală pentru aromă. Și o să folosesc puțină esență de vanilie. Dacă vreți să folosiți esență de vanilie sau de rom, după gustul vostru, dar eu rom am pus în aluat, aici punem vanilie. Esența de vanilie o puneți la sfârșit după ce a fiert, că dacă o punem la început să duce toată puterea, să duce toată aroma. Acum când a început să fiarbă siropul, îi adăugăm și coaja de lămâie bine spălată, eu îi adaug doar una aici. Așa. L-am lăsat la fiert 3-4 minute. Dau la o parte și acum îi punem puțină esență de vanilie, în cazul meu. Atât. Esența este puternică, dacă vreți puneți esență de rom, după gustul. Tocam! În cazul meu a trecut aproximativ o oră, între 55 de minute, o oră. Aici avem aluatul. Acum, trebuie să ungem masa cu făină, cu puțină, nu multă. Uite aici am pus unde să tai biluțele, cu puțină făină sau ulei. Cum vă simțiți voi mai comozi? Și scoatem aluatul. Perfect. Am aici aproximativ 1 kg de aluat și o să formez 8 mucenici frumoși la aproximativ 125 de grame. Prima dată, eu ca să fac 8, îi tai aluatul așa în două odată, aproximativ, încă o dată în două și pe acesta încă o dată în două. Am făcut 4 și din acestea 4 îl tăiem încă o dată în două. Și or să ne iasă aproximativ egale. Egale. Nu când vedeți că e una mai mică, una mai mare, le mai ajutați. Tai și pe asta în două. Perfect. Aici văd una mai mică, una mai mare, eu le completez. Și acum, aici, de-aia nu unghiu masa cu ulei, că dacă puneți mult ulei, nu o să mai puteți să faceți nici fitile, nici chifle. Le punem pe toate aici. Când simt una mai mare la mână, o tai și o completez pe cealaltă. Puțin așa, puțin, să nu le lipim. Și le pun o folie de bucătărie și le lăsăm aici aproximativ 10 minute la crescut. Eu o să vă spun exact cât timp le-am lăsat până le simt eu bine la mână. Da? Prietenii mei gurmanzi, mucenicii, 9 martie mucenicii, 8 la rând sunt toți voinicii, 7 zile săptămână, 6 zile lucrătoare, 5 sunt degete la mână, 4 boi la pluxe în mână, 3 crai vin din depărtare, 2 mâini copiloare, 1 este Sevi din Sinaia, prietenul vostru gurmand. Mă spăl pe mâini. Ce poezie faină v-am spus? Le-am lăsat aici 2 minute, mi-am pregătit tava, frumos. Masa este ok, eu am pus puțină făină, voi puneți ulei, cum vă simțiți mai comozi. Uleu, aici le-am pus eu făină, dar să nu se lipească. Așa. Și acum, puțin așa, doar cu putem atingem. Acum luăm aluatul și începem să facem mucenici. Și vă arăt, cea mai simplă formă de a face mucenici. Facem așa un fitil și cu mâna îi deschidem ca la covrig. Dacă au dospit bine aici 10 minute, nu o să vi se rupă, da? Dacă nu îi lăsați 10 minute la dospit, o să aveți probleme cu ei aici. Facem primul așa, neîmpletit. Îl închidem și încă ceva ce vreau să vă arăt. Vedeți aici unde l-ați închis? Încercați când îl faceți 8, așa, să rămână de desubt, partea asta. Așa. Frumos. Facem un 8 și îl punem aici. Haideți să facem unul acum împletit. Bun. Eu cred că este de ajuns. Acum îl punem în două așa, aproximativ în două și începem să-l împletim. Hop, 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 hop. Îl chidem aici la capete, îl mai facem un pic aici și tot așa covrig. Îl închidem, aici facem un pic aici, mai tragem și facem optuțul așa, cum v-am spus. Dați așa să îmbină și mie tot pe mijloc. Forma number 2. Haideți să vă arăt și altă formă, a treia formă care puteți să o faceți, foarte ușoară.
Vedeți? Întoarceți așa, unul în stânga, unul în dreapta. Și facem un S de la Sebi. Vedeți? Vă gândiți la Sebi și faceți, îl dați așa unul mai echilibrat. Vedeți? Bun. Eu am pus doar 6 potavă pentru că eu să crească și să nu intre unul în altul. Eu am dat drumul la cuptor. Acum este momentul să dați drumul la cuptor, să-l preîncălziți, în cazul meu, 180 de grade. Îi las la dospit jumătate de oră. Îi acoperim și îi lăsați la dospit. Pe aceștia doi mai las puțin și o să-i fac un pic mai târziu. Gata. I-am lăsat 30 de minute la dospit și acum aici am un gălbenuș de ou. Am pus puțin lapte și puțin ulei, așa, pentru culoare. Cum ați văzut la rețeta de poale în brâu, să probați și această rețetă de brânzoaice de poale în brâu, o bunătate. Și acum îi ungem. Gata. Acum îi introduc la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, temperatură de sus și de jos, timp de 25-30 de minute, exact la jumătatea cuptorului. Între timp, i-am format și pe ceilalți doi, ca să-i vedeți. Vedeți? În timp ce ăștia stă la cuptor 30 de minute, îi dospesc. Și așa mergem, în bloc. Stați numai puțin să-i bag și pe ceilalți la cuptor, să nu pierdem timpul. Prietenii mei gurmanzi, în cazul meu, era să mă ard, uitați ce frumos au ieșit. I-am ținut, wow, meserie, te mănânc. I-am ținut la cuptor 25 de minute. Aluatul, totul este important, dar fiți atenți și timpul de coacere și temperatura este foarte importantă, că dacă îi puneți la 35, 40, 50 de minute, ei se usucă. Aici nu e un cozonac mare, avem puțin aluat finuț și are nevoie să se facă repede, nici prea 10-15 minute, dar maxim 25-30 de minute. 180 de grade, cuptorul meu îl cunosc foarte bine. Le scot pe un grătar, îi scot pe un grătar și îl las să răcească. După aia trecem să îi punem miere. Avem aici cei 8 mucenici, 8 sfințișori frumoși. Miere, nucă. Haideți să vedeți forma. Cei mai frumoși, vedeți? Pentru mine. Cei mai simpli sunt și cei mai frumoși. Cei împletiți vă chinuiți să îl împletiți mult și, nu știu, sunt frumoși, dar mie îmi plac mai mult așa mai simpli. Haideți să luăm prima dată pe acesta. Dacă aș putea, aș pune mierea tot cu mâna, dar nu pot, luăm așa un pic de miere. Ajutorul la o pensulică, o întindem pe toată suprafața și acum îi punem nuca pe deasupra. Haideți să însiropăm 2-3. Vedeți, eu mi-am pregătit aici siropul. Îi punem așa, mă ajut de o lingură de ceva. Lăsăm să-și tragă bine siropul o parte, îl punem și pe cealaltă. Dar cum v-am spus, prea mult zahăr, cui îi place să facă, cui nu. Și acum când s-a însiropat bine, îl luăm, îl punem aici și procedăm la fel. Eu îi mai pun și miere pe deasupra și îi punem nucă. Gata. Am făcut 4 cu sirop, 4 fără. Haideți să-i probăm să vedem, apropie-te, te rog frumos, să vedem aluatul. Uitați cum se rupe. Ia uitați ce aluat avem aici. Uitați ce aluat, cam povești. A fost odată cam povești. Haideți să-l și gustăm. Wow. Ce miros, incredibil. Excelent de bun. Aluatul incredibil, moale. Așa o să-l aveți și mâine și poimâine de moale. Eu am probat, vedeți? Probați această rețetă cu toată încrederea, prietenii mei gurmanzi. Vă pup. Să aveți o primăvară frumoasă și nu uitați oriunde v-ați afla. Sunteți iubiți. Pa! Terminăm de mâncat. Cameramanul. Hai.